Situată în Piața Romanilor, Biserica Milenium este cea mai mare biserică romano-catolică din Timișoara. Construcția, în care se remarcă elemente ale stilurilor arhitecturale neoromanic și neogotic, a durat 5 ani, din 1896 până în 1901. Consacrarea bisericii a avut loc la 13 octombrie 1901. Elitele orașului, precum și întreprinzătorii mici și mari ai cartierului, au hotărât ca noua biserică să poarte numele Milenium pentru a celebra 1000 de ani de la formarea statului maghiar. Proiectul a fost realizat de arhitectul Ludwig von Ibel, în vreme ce constructorul Josef Kremer a asigurat lucrările. Clădirea măsoară peste 70 de metri lungime și 27 de metri lățime. Turnurile au o înălțime de aproape 66 de metri, iar cupola centrală atinge 45 de metri. Planul bazilical cuprinde 3 nave, una principală și 2 laterale de mai mici dimensiuni. Biserica poate găzdui aproximativ 3000 de persoane. Poarta principală, confecționată din lemn masiv de stejar, are 4 metri înălțime. Zidurile au o grosime între 1 și 3 metri și jumătate. Pentru acoperirea lor au fost folosite în jur de 4 milioane de cărămizi. Clopotul cel mare a fost realizat în turnătoria de clopote a timișoreanului Anton Novotny în anul 1896. Deasupra porții sunt amplasate 3 statui în mărime naturală, reprezentându-i pe Iisus Hristos și pe apostolii Petru și Pavel. Meșterul Leopold Wegenstein a realizat orga bisericii în 1901. Pictura altarului principal îi aparține artistului Wojtek Georg și o reprezintă pe Fecioara Maria, hramul bisericii. Interiorul a fost pictat de Bernard Menzer cu motive din perioada secesiunii vieneze, iar ferestrele sunt înfrumusețate cu vitralii.